Maestre, ați iubit țara, ați iubit-o pe doamna Cezarina, dar mai iubiți și alte femei, nu? Care făceau parte din țara asta. Normal. Normal. Deci, eram tânăr și... Ați avut succes, deci, la... Păi cum să nu? Mergeam în turnee și eram și eu tânăr. Așa. Și să mă ierte Dumnezeu și Cezarina, sufletul ei, îmi plăcea. Ce să fac? Dar spuneți-ne asta și nouă, că vrem și noi să prindem suta. Noi suntem, da. Împreună, eu cu Dinescu. Da. Noi împreună avem mai puțin ca dumneavoastră, că el are 21 de ani. Deci, cât aveți? Eu sunt bătrân, am 53. Bă, ce asta e bătrâneță? Ești periculos, încă la femei. Explicați-ne și noi, că noi suntem mai naivi, suntem de ăștia băieți de la țară. Muncim toată ziua. Care era secretul dumneavoastră? Datorită vocii aveați succes la dame sau da, aveați probabil, și da. Aveați papagal? Erați... Da, da, vorbeam frumos. Eu am făcut liceul la Șincai. Deci, și, da, unde merge tropa, mergea tramvaiul 12, pe da. Calea Șerban-Bodă, știți da. Unde. Și erau tramvaiul 12 și avea două remorți. Și toți colegii mei, care aveau 14 ani, le plăcea să fumeze. Eu n-am fumat. Nu? N-ați niciodată. Tatăl meu mi-a spus să nu mă bag în tutun și asta. Și nu m-a băgat în tutun. Ei mergeau și dar pe vremea aia nu spunea nici neagică, nici mai este. Colegi de-ai mei, bă, Gicuță, hai bă și tu acolo la cele două remorci, că era una deschisă. Că jos e o școală de fete și vin gagicile, luăm o țigare să arătăm că suntem bărbați. N-am scăpat de ei și bă, să iau o țigare. Vai, Doamne, când am tras o țigare de aia, nu mai puteam respira și am terminat cu ea. Deci cu țigălă și ați început cu femeile, atunci ați început? Femeile, da, mi-a plăcut. Da. Și tot tatăl meu, Dumnezeu să-l odihnească, mi-a dat sfaturi. Că acum o să vă spun, dar nu știu dacă se poate. Spuneți, păi dacă vorbiți sincer, se poate, că e libertate. Nu e rușinos dacă e libertate și nu e. Păi în Bucureștiul nostru era o casă de... De curve. De... Toleranță, zicea. De domnișoare. La Crucea de Piatră. Da, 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 să știe pe acolo, da, până da. Spre Dudești încolo. Da. Așa. Și foarte mulți oameni, băieți tineri, s-au dus acolo și s-au trezit cu o boală. Și tatăl meu, Dumnezeu să-l ierte, nu te duci acolo. Că am pierdut pe prima mamă și era tatăl meu tânăr. Și s-a căsătorit cu a doua mamă, cu Severina, o femeie excepțională. Și căuta să-i fac o mâncare bună. Și nu era geloasă și îmi făcea și mie, deși am fost dăbătlit cu prima mamă. Da. Da. Și făcea. Și mă, să nu te duci acolo, la Crucea de Piatră. Acolo costa 40 de lei. Da. Și veneau... Era scump 40 de lei? 40 de lei, cam când era o pâine atunci? Nu mai știu eu. Dar era scump? Dar erau, maestră, era, leu era mare. Era mare? Nu era furnică. Scump. Era mare. Ca acum, ei, da. Uite, că am acasă 100 de lei și îmi pare rău că n-am venit să vă arăt. Dar n-are după vremea aia? Da, da, 100 de lei. Și să nu te duci acolo. Că aici, pe Brezoianu, era o casă de randevu. Mai finuță, adică erau și de-astea mai finuțe. Da, auziți? Da. Da. Pe asta chiar o știu, era aici pe școala vieții. Că ei n-ați avut-o, care a început o Cezarina să o scrie. Am continuat eu așa. Păi noi de unde? Am fost la UTC, la UTM, la... Da, și nu a apărut. Da. Și a terminat-o un mare compozitor care e în viață și l-a apreciat, George Zbârcea. Da, da, da. Ați auzit? Da, sigur că... Da, el a făcut-o și merge foarte bune. Și am crezut acum că o să poată să aranjeze să mai apară, că mi-au cerut și ăștia la magazinul muzica. Cu ce? Cu melodie despre... Nu cu melodie, carte. Cu istoria vieții. Cu istoria. Da. Dar rămăsesem la aici, la Brezoianu. La Brezoianu, unde erau fete mai finuțe așa. Da, păi vă spun că acolo e una care îi plăcea muzica. Bine, nu erau manele pe vremea aia, dar îi plăcea muzica. Muzica de... Și erau discurile alea de patefon mare, așa. Cum am avut și ocazia când am fost pe front, că eu n-am tras cu pușca. Că era, când erau probleme cu nemții, cu ăștia. Era o policlinică din asta de urgență, la 200-300 de metri de prima tranșee. Și m-a rugat acolo, că era unul internat, care avea o situație mai bună. Dumneavoastră, vorbesc cu dumneavoastră, că sunteți ceva mai așa, și cu
probleme de artă, erau discurile alea de patefon mari. Da. Și ăsta era un om avut așa și era bolnav. Avea ceva cu piciorul, nu știu ce avea, și cu discurile astea. Pe-am auzit că Gicuță cântă mereu acolo, nu știu unde, l-am auzit noi. În tranșee? Cântați în tranșee? Nu. Cântam la, la un restaurant la, din ăsta, mai cântam și eu. În spatele frontului era toată. Da, nu, cântam. Cântam. La, era acolo pe, în spate, la, unde... La Savoi, unde? Nu. Era un restaurant aici, unde e asta, unde e Arlus, în spate. Unde e Arlus, la Intercontinental, pe acolo, da, pe spate. Da, era un restaurant și cântam acolo și erau plăcerea de gramofon, dădeam autografe, nu știu ce. Placa era scoasă de dumneavoastră, adică era cu cântecele dumneavoastră placa. Păi am făcut, cu sigur că da. Și ăsta bolnavu, maestre, câți ani aveți când... Și ăsta ce... Păi am auzit că el mai cântă nu știu pe unde, să vină și la noi odată să ne cânte. Aha. M-am dus că mergeam, aveam o mașină din aia care se amestecă uleiul cu benzină, Trabant. Trabant? Da. Pe vremea aia nu era Trabant. Nu era, era Wartburg, era... Cum, în 1940 nu era Trabant. Nu știu, m-am luat Volkswagen, cu mașină, nu știu ce era. M-am dus acolo și stau o zi, două. Și am stat, în loc să stau două zile, nu mai îmi dădea drumul să plec. Și am stat 20 și ceva de zile, aproape o lună. La el? Unde? Acolo? În... La spitale, cântam la ăștia și erau și vă plăteau pentru chestia asta? Da, mi-a luat ceva, dar nu grozav. Că tatăl meu, Dumnezeu să-l odihnească, a plecat cu mama a doua la țară undeva. Și eu stăteam acolo în Popanan, și unde e biserica, că sunt foarte... creștini, să nu vă supărați. Păi de ce să mă supărați? De ce noi suntem musulmani? Sfânta cruce pe piept, luată din țara unde acum, din nefericire, s-o moară între ei. La Ierusalim. Din Israel. Unde a fost în turneu de multe ori. Uitați aici. Da. Maestre, vreau să vă întreb că rămăsesem la partea aceea frumoasă, cu fetele, cu... De ce credeți că Bucureștiul vă iubea? Din cauza muzicii? De ce fetele vă iubeau? Fiindcă vă știau, erați vedetă? Nu știu, nu, dar nu numai eu, că aveam și colegi de acolo care erau iubiți. De ce? Era atunci, în vremea aia, România chiar era societate de consum. Deci lumea nu... Noi uităm de fapt că noi am trăit într-o țară capitalistă normală. Ca cum era și în Franța și în Belgia, așa era și în România. Da, nu da, între cele două războaie. Da. Lumea se distra. Deci... Erau cârciumile pline, maestre, pe vremea aia. Da, veneau la cârcium. Păi, dar n-ați văzut din nefericire și atunci se întâmplau lucruri care nu trebuia. Ce anume? Păi că bea omul mai mult și cu tare. E, bine, asta... Și pe urmă... Și ea se întâmplă. Păi, dar nu îndemnați dumneavoastră, dă-i cu șprițul până la ziua. Ce voia să nu vă asculte? Să nu bea. Păi cum să ia mai toarnă un păhărel. Se întâmplă. De nu de la alcoolul prost, acum se întâmplă. Cu băutura și pe urmă... Când trec acolo, că eu mă ajungeam în fiecare sâmbătă acum cu problema asta, că am alunecat, am mașina care e destul de bună și stă în garaj. Și în fiecare sâmbătă mă duceam la Sfântul Cimitir să pun câteva lumânări și să mă rog pentru cel mai bine să, să pui la cimitir flori la alții decât să pună alții la tine. Păi mă rog, asta este, dar nemuritor e Dumnezeu din cer. El este. Da. Oamenii sunt multe muritori. Flori aveți de pus, maestre, acolo. Am mers acolo și intram în tunelul ăla. În Sfântul Gheorghe de aici. E un tunel. Este. Da. La biserică acolo. Și eu scrie acolo la dreapta viteza de la circulația rutieră. Da. 35, maximum 40. 35, și eu mergeam așa. Și veneau pe lângă mine din ăștia cu... Cielo, mielo, știu ce mașină, mai așa. Pe lumea asta aveți Dacie. Hai mă, tataie, ce mă, ta faci? Bâși pe lângă mine cu 70-80. Nu e bine? Viteze, e bine? Nu e vezi? Bine. Nu e bine. Lasă-i, mergem... ia Iliescu și... Da. Da, vă place Dacia, că înțeleg că aveți Dacie. E foarte bună. Și am văzut că v-am și văzut conducând de câteva ori pe aici prin oraș. E foarte bună, este făcută, pentru că... Am oameni și acolo, la fabrică, care a plăcut muzica mea. Ah, și v-a făcut una specială. Și mi-a făcut, una care, pe urmă,
este exact ca Dacia Nova. Ești conducător. Da, da. Dacia Nova are 5 viteze. Și eu tot așa, 5 viteze. Dumneavoastră aveți 20 de viteze ca personal și aveți... Dar, maestre, la valoarea dumneavoastră, știți cum se zice astăzi? Putea să vă luați și orice Mercedes, da? Putea... De ce nu v-ați luat o mașină din asta, un Jeep, să mergeți și dumneavoastră cu 70 la oră? Foarte bună, foarte bună, am mers cu ea. Păi ai trabantul ăla să amesteca ulei cu benzină. Și l-am ținut, vai de mine, că, pe urmă, nu mai mergea ca și lumea. Și vinul să amestecă și cu Cezarina apă minerală, cu sifonul. Ierte. Eu luam și nouă mașină, că și ea cânta și... Și cei mai buni prieteni ai mei, după Daia, care mi-a făcut contracte, este doctorul Nicolae Drăgulescu, care și la tinerețe m-a ajutat cu sfaturi medicale, cu... Mai trăiește? Cum? E un om de... ceva mai mare. 60 de ani. Un om de suflet. Drăgulescu, un om de suflet. Și el și soția și fratele lui, Ghiță, care e inginer și e inginer specialist în probleme de... Maestre, cu mașinile n-am lămurit-o. Cu ce viteză ați mers până la urmă? Cea mai viteza maximă cu... Când mergeam în străinătate, mergeam 60-70. Nu mergeam mai mult. Pe trotuare, pe unde mergeam? Da, pe foarte bine, lăsam să treacă ăia cu Mercedes sau cu Citroen, cu ce aveau. Cu ce ați văzut? Nu, n-am vrut. N-am vrut. Maestre, și vinul e medicament? Dacă este, e bun. E, acum ce să spun, câteodată mai fac și eu câte o prostioară, că tot doctorul pe care îl am în suflet, perdeam eu cu trabantul și are el o vilă la Horezu, în Vlașca, acolo. Da, da. Da. Și în fața intrării în vilă sunt doi pruni și e una care stă acolo părește și făcea niște țuiculiță. De prună. Da. E, și mă duceam aproape săptămânal, treceam acolo la două săptămâni, nu pe inima goală, cu o bucățică de brânză sau de cașcaval și o țuiculiță. Nu știu, ce-i prea mult, nu-i bine. Așa, o țuiculiță mică și aia îmi place. Dar azi dimineață, înainte de a avea plăcerea să fiu invitat la voi... Radeți o țuică mică dimineața? Nu dimineața, la prânz. La prânz, nu, înainte de masă. Înainte de a mânca ceva, o țuiculiță mică. Asta voiam să aflăm. Dar fiecare zi, cum zice, ce-i prea mult, nu-i sănătos. Asta-i. Dar în fiecare zi, țuiculița asta, înainte de masă? Cam așa. Nu chiar în fiecare zi. Da. Și medicamente luați, maestre? Draga, acum, când am avut ghinionul să cad aici, în fața bulevardului, că nu, eu am fost vinovat și tot de la puțină țuiculiță mai mare. Țuicomicină, să zicem, popor, de-aia, că și asta e medicament. E un director acolo la alimentar asta din colț. Cu bulevardul, care iubește foarte mult muzica asta, deși e un bărbat în jur de 40 ceva de ani și soția lui iubește muzica și mi-a trimis acolo unde am aprobare ca veteran să mănânc la Casa Armate și mulțumesc Armatei Române să mă duc și mănânc acolo foarte bine, foarte bine. Și mi-a trimis o țuiculiță și era cam palincă. Când am băut din aia așa, chiar cu ceva un aperitiv. Am simțit buzica cum parcă am pus o flacără, ceva mă ardea. Și când am plecat să cobor, am alunecat. Nu a venit mașină. Că a venit și de la astea, poliția rutieră să mă întrebe, maestre, a intrat ceva o mașină dumneavoastră? Spuneți-mi că noi nu a intrat, am alunecat eu. Da. Dar toată lumea vă percepe totuși ca un om care și-a trăit viața exuberant și, mă rog, cu mari aventuri. Ați fost ceea ce se cheamă un gagicar așa de cartier? Păi mi-a plăcut. Să mă ierte Dumnezeu și Cezarina. Erau turnee în care nu mergea cu mine, în special când a văzut că are probleme. Și ce aveam acolo, 30 ceva de ani, simțeam nevoia și eu, ca un tânăr, să... Dar erau aventuri de o seară, de o noapte, așa? Erau aventuri de o noapte sau... Nu, dar ne cunoșteam și arătam și eu bine. Nu eram cu... Uh-huh.
bătrâneța. Tinerețe, tinerețe, ai fugit din drumul meu, mi-ai lăsat doar bătrânețe, firar să fie numele tău. Tinerețe, tinerețe, de ce nu vii tu înapoi? Este legea fiind, poate ce, extra, ce să voce. Fim sănătoși dacă, și da, să dar voce acum a ținut pentru așa țara mai românească și pentru Bucureștiul pe care îl iubiți și voi. Da. Maestre, dar voce acum ați ținut o vorbă aia atâția ani, aproape 90 de ani. Dar m-am cum? Umilit. Ați luat cu ou, cu lapte? Yes. Da, am luat. Cum cu ou, cu lapte, când luați cu o micină? Păi nu știu că mai încăpă. Nu, este, no. Cred că e natura care v-a dat această, eu știu, nu, forță, da, nu? Am ascultat și pe medici, că vă spun, doctorul Drăgulescu, să le ție de jos sănătoși, și cu fratele care e inginer de radio și asta, și mi-a plăcut întotdeauna să am un aparat bun și nu știu ce, m-au ajutat foarte mult. Da, și mi-a spus, nu e bine, ia un medicament, că aveam puțină tensiune, să nu ai tensiune, mă durea puțin stomacul, ia cu tare, cu tare. E, după ce am avut ăsta, m-am dus acolo la Colentina, m-a operat aici, nu era. Era o mică crăpătură, da, foarte mică. Așa. Și am stat acolo o lună, am încercat după 2-3 săptămâni să fac un fel de orelare cu un cadru din ăla, cu ambele brațe. Și nu puteam. Și de acolo mi s-a recomandat la doamna Aslan, la otopen. Ați cunoscut-o pe doamna Aslan când era tânără? Nu, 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 nu. Am prietenul de-aia care se duce mereu. Domnul Dinescu, dar pe dumneavoastră nu v-am întrebat. Dumneavoastră și s-a dus acolo, a vorbit, mi-a ținut o cameră bună, eram cu... Dar ați trecut capul ușor și peste acel moment. Asta mi l-a dat ei, da, la Colentina. Nu la Colentina, la Aslan. Auzi, domn, da, maestre, și când decât să vorbim de doctor, de cărți, hai să vorbim de vin, de femei, de păi chestii. Da. Care e cel mai... O să punem și muzică. Stați-mi. Dar care, cu banii, cum a stat de-a lungul vieții? Ați avut bani? Că a zis domnul Dinescu... Am câștigat bani? Și nu eram cheltuitor, așa, iurea. Ați băgat la cec, v-a prins revoluția cu cecurile? Da, am avut și nu, n-am avut. Nu? Mi-am cumpărat casa împreună cu Cezarina, care și ea, unde stau, de unde m-ați luat. Da. Și cu Dumnezeu, așa, ați fost când tot a fost timpul cu tremurul în 77, eram la radio, atunci, în 77. Da, v-a prins chiar în timp ce acolo cântați. Da, și vai de mine eram. Și uite că am avut noroc că blocul a ținut, s-au făcut mai multe consolidări, da. Și a ținut, s-a mai reparat. Acum sunteți un om credincios. În tinerețe era la fel de credincios sau vă închirați? Da. Da? Ați avut întotdeauna... Da. Și tatăl meu și mama. Și mergeați la biserică? Mergeam, sigur. Da. Păi vreau să vă spun că m-am născut acolo pe Costaporu, lângă biserica Popanan, dacă știți unde, în București. Eu mă duceam mereu la biserică și preotul de acolo avea așa un disc mare. Și am spus, mai, dar vă plac și dumneavoastră? Păi, domnul Gicuță, nu spunea nici tovarășe, nici maestre. Domnul Gicuță, și preoții sunt oameni și ei iubesc când se simt bine să aud așa o melodie. Păi cântă, eu aveam... Da. Cântă romanțe, și mulți. Când venea, părinții au plecat la țară, nu știu unde, tata cu mama, și eu am rămas acolo, că stăteam acasă, că n-am văzut. Mă simțeam bine și preotul a spus, când auziți că vine ăștia și spune, să stingea lumina, că veneau avioane, da, englezești. Coboram la el la biserică și stăteam acolo. Și aveam o vârstă așa și mă lua somnul și dormeam. A doua zi s-o scula, mă închinam și mă ziceam să dorm. Vedeți câte, ce baftă a avut, cum spune, câte și bombardamente. A și spus la un și dat mi-a plăcut muzica. Și am făcut școală, am învățat la Șincai, cum v-am spus, și până am făcut 3 ani la conservatorul Lira. Era pe Știri Beivodă. Și am făcut muzică. Când ați început să aveți succes, nu erau invidioși colegii pe noastră? Că în lumea artistică întotdeauna bârfe, chestii de-astea, nu? Păi, ați avut conflicte nu, cu colegii? Nu, dar un rival, ați avut un rival... Pe scenă. Păi, sunt oameni. Păi, era... Bravo, dar i-a îngropat pe toți. Hai că dumneavoastră i-ați apucat. Pe el cine? Nu. Da. Păstroie și Vasilache. Păstroie și Vasilache... I-ați apucat. Am auzit de ei la... Dar nu i-a apucat. Auzeam la
radio, la difuzor, că hai nu avea radio. Hai să vă spun o glumă cu Stroie și Vasilache. Da. Era aici, mare. Și Stroie... Erau mai bătrân ca dumneavoastră, nu? Da, regulă. Stroie spunea lui ăsta, lui Vasilache, că treceau ei pe stradă, își vedeau lumea cu tare, și eu mă cunoșteam, mai făcea semn, nu știu ce. Zice, mă, e bine în viață să ai prieteni și să n-ai dușmani. Și Vasilache, mă, Stroică, tu ești un fraier. Pe dacă n-ai și dușman, înseamnă că ești un rahat. Da, că trebuie să ai și dușman. Dar cine era rivalul dumneavoastră? Cine era rivalul pe scenă? Cine era rivalul dumneavoastră? Aveți? A, păi erau mulți. Ce, de ăștia cântăreți de pahar, așa, care erau? Mai, erau unii mai glorioși ca dumneavoastră? Pe Zavaidog l-ați cunoscut? Nu, nu, nu era. Fărâmiță, Moscopul. Am avut foarte multă prietenie. Fărâmiță, Lambre era mai tânăr ca... Cu ăsta, cu... Au cântat, am impresia, împreună. Cu Ion Vasilescu, mare compozitor, și care m-a auzit, când v-am spus că am făcut liceul la Șincai, aveam un coleg care îi plăcea și lui muzica. El cânta la pian. Da, tuturor ne plăcea muzica pe vremea și pe vremea asta e la fel. Da, și cântam și Ion Vasilescu a venit la liceu acolo că avea fata unui prieten. Ion Vasilescu a fost un mare compozitor. Da, mare compozitor. Unde am lucruri aici. Dar maestre, știți ce compact, nu ne-a spus? Lăsați-mă să vă spun. Și... Când m-a auzit ăsta cântând la sfârșitul an, era și zilele în alea festive, 24 ianuarie... 23 august, 1 mai. Da, 1 mai, 10 mai, cântam era acolo. Pe vremea aia cu 10 mai, 10 ziua mai. Regelui. Da, cântam și ăsta, Vasilescu, puștule, ia vină încoa. Tu cânti frumos, păi îmi place muzica, maestre. Să mergi cu mine la radio, că era radio mic pe Știrbei Vodă, pe acolo era, tot pe acolo. Să vezi dacă ai voce fonogenică. Aha, că poate fi înregistrată. Înregistrări. Da. Și am avut. Da. Așa că, hai că v-am spus toată viața. E, nu chiar, hai să dăm drumul și la muzică. Chestiile mai picante, așa nu ni le spuneți. Bun, lăsați că ni le spuneți dumneavoastră, domnul Dinescu. Eu nu v-am întrebat dumneavoastră. Domnul, dumneavoastră ați avut succes la femei, la toate astea. Nu ne-a spus, domnul Dinescu. Eu am fost un poet, eu sunt poet și poeții sunt mai timizi, așa. N-au curajul pe care l-au cântăreții care trăiesc într-un mediu mai vesel și mai cu... Nu, am fost destul, sunt băiat de la țară, nu pot să mă compar cu maestru. Vreau să vă întreb, nu ne-ați povestit atmosfera de la Cârciumi, cum la era capșa, mâncarea? La Capșa. Cum era mâncarea? La Capșa, pe vremea aia. Da, am mâncat, sigur că da. M-a chemat și acum, e un director foarte amabil și iubește muzica melodică. Și mi-a spus să vin să mănânc, dar am avut onoarea să primesc decorația asta de veteran de război și să mă aprobe și să mănâncă foarte bine la am restaurant. Înțeles. Dar pe vremuri cum se mânca pe vremuri? Pe vremuri, pe vremea capitaliștilor, pe vremea, comuniștilor. Se mânca bine la restaurante? Eu nu știu, că pe vremea aia nu, mai trăia soția mea, mai... Aveam și o femeie care gătea și eu nu mâncați. Păi dacă când dați la un restaurant, nu-mi luați masă acolo la restaurant? Păi luam câteodată. Că eu n-am curaj. Acum mie mi-e frică să mănânc mititei de pe la colțul străzii. Că nu știu dacă sigur. Sunt din câine. Păi dar n-au venit. Păi dumneavoastră sunteți cu ziare și cunoașteți foarte bine. N-ați văzut că au venit la noi oameni care n-au fost de origine român, plecați în străinătate de mult. Și s-au dus la o cârciumă, nu știu pe unde, să mănânce acolo unde știau ei acum 30, 40 de ani, nu știu ce. Și au mâncat și după două ore nu mai puteau respira. E, aici erau... e chestia. Păi, asta este. Maestre, dar mai aveți timp să vă uitați azi? Că am văzut, ați fost la sărbătoarea frigotehnistului de curând. Ați cântat pe la oamenii ăștia de la, la frigotehniști. Păi dacă vă bagă la frig, mai rezistați vreo 200 de ani. Se poate, ați văzut unii sunt înghețați. Vă dați seama, peste 200 de ani să apăreți din nou să cântați? O directoare foarte bună de acolo, care a fost la sărbarea de 23 august, când a fost ziua mea și am fost premiat de președintele țării, mi s-a făcut această onoare. Pe 23 august sunteți născut?
Nu, pe 23 e Sfântul Gheorghe. Pe 2 aprilie. Aha. M-a chemat Sfântul Gheorghe, da. Și am fost acolo, am cântat, a avut și voi invitați. Mare succes. Da, i-a plăcut și asta. Mm-hmm. Sigur că Intercont am rugat să-mi dea și meu. I-a cântat lui domnul Ilescu și ce seri sunt la Moscova. Nu, nu. Că acum e la Moscova. Dar nu i-a cântat? Nu i-a cântat? Și eu am cântat când am fost cu Malagamba. Da. Și am avut mare succes. De ce? Pentru că eu mi-a plăcut limba franceză și am învățat franceza de când eram puș. Mi-a plăcut și am fost în Franța de... Ați avut vreo gagică franțuzoică? Nu mai știu minte. Dar am putut. Probabil, da. Da, am fost sănător. Și mi-a plăcut. Dar fetele din București? Am cântat în Franța cu un mare compozitor. Dacă ați auzit că băiatul lui este mare compozitor în Franța, de origine român. Teodor Cosma. Teodor Cosma, și da. Fiul Vladimir Cosma. A scrie muzică de film. Mi-a telefonat și acum. Și trebuie neapărat să-i trimit asta cu Eternul Gică. A auzit acolo că eu cânt și ceva franțuzește. Mm-hmm. Este un coleg care a studiat în Franța și nu poate să uite Paris de mes amours, Paris de mes vingt ans. Mm-hmm. Parisul dragostei mele și a celor 20 de ani. Când era acolo, o să-i trimit. Acum am vorbit cu ăștia. Când ați cântat Fetițe dulci ca în București, înseamnă că le-ați cunoscut, a trăit, de-aia a ieșit așa de bine de melodia asta. Ne mai amintiți un pic? Da, m-am ferit să nu mă îmbolnăvesc. Și mi-a ajutat Dumnezeu să nu fac. Dar cum? Care? Erau prezervative pe vremea aia, se găseau înainte sau nu se foloseau? Da, da. Da, se foloseau. Da. Da. Ei, nu, am și una cu Tomazian, dar mi-e rușine să o spun. Spuneți-o că... Nu. Ce e de asta, așa, fără perdea, așa mai buruienoasă? Este. Bun. Da. Dar ia, nu ne înfredonați un pic asta cu Fetițe dulci, că nu avem acolo. Fetițe dulci. Cum era? București. Păi asta era un marele compozitor care, Dumnezeu să ierte, sunt mai bine de 2 ani de când a plecat, Harry Mărineanu. Da. Și nu fredonați un pic melodia? Cum era? Păi de ce? O aveți? O avem? Da. Vă cânt eu dacă... Cele mai frumoase fete. Cele mai frumoase fete, mai. Păi e cântată. Cu mijlocel tras prin inel ca tine. Unde oare le găsești? Unde oare le întâlnești? Unde oare la București? Aici. Cele mai frumoase fete, mai. E frumos Bucureștiul? Maestră, dar știți că sunteți un personaj despre care s-au spus bancuri. Adică s-au inventat bancuri. Cu faraonul. S-a trezit un faraon, a fost găsit acolo într-o piramidă și s-a trezit puțin. Și știi ce a întrebat? Mai trăiește Gică Petrescu? Nu vă deranjează? Da, pe vremea lui Ceaușescu, cred. Da. S-a dus acolo și la o piramidă din asta, nu știu ce. Și ca tata acolo și cu nevasta și cu tare, ce faceți? Uite să ne rugăm și cu tare și cu tare. Și o voce din aia și voi sunteți în țară, da. Eu mai cântă Gică Petrescu. Dar ați cântat pentru Ceaușescu? Sigur că a cântat. Ați cântat, erați chemat la zi, la ziua... Da, am cântat. Păi am fost aici un spectacol la Casa Armată, care nu era restaurant, era Casa Armată. Și era, cred că Ceaușescu era, când a venit un ministru din America. Mm-hmm. Nu știu ce... A venit chiar pe mine, președinte că eu știu să cânt Nixon, am învățat și engleza și am venit să le cânt. Am cântat ceva cu o romanță la margine de București, am mai cântat ceva. La margine de Washington. Da, și am cântat Come on here, Alexander's Ragtime Band. Come on here, it's the best band in the land. Vai de mine! Și era ăsta din America, vai de mine! Și era cu nevasta, ne-a aplaudat, așa mi-a trimis nu știu ce cadou și păi am primit pe urmă, a doua zi mi-a venit acasă, nu știu ce am primit. I-a plăcut grozav. Dar lui Ceaușescu ce-i plăcea? Ați fost vreodată așa cum sunteți lângă Dinescu, unul lângă altul, cu Ceaușescu, la masă?
nu știu, cred că am cântat, dar nu m-am băgat în politică. Nu, dar avea vreo melodie preferată? Aia nu mai știu. Nu era, îi plăcea aia cu A venit aseară mama, din Zătucul de departe. Dar nu o cântați dumneavoastră pe asta, sau o cântați? A, o cântați și pe asta. Dumneavoastră, domnul Dinescu, i-ați cântat lui Ceaușescu? I-am cântat Prohodul. Da. Cum mi-ați cântat și voi. Celor doi noi le spunem nemuritori. Așa se cheamă emisiunea din seara asta, domnul Gică Pătrescu. Maestre, nemuritorii. Toți suntem muritori. Cel mai bun doctor e Dumnezeu de sus, din cer. Da, deși am niște doctori, am să vorbesc de ei. Care este secretul longevității dumneavoastră? Că vedeți, lumea, românul nici nu mai știe ce vârstă aveți, nici nu-și mai pune problema asta. Pentru că sunteți de o veșnicie. Care e secretul longevității? Că vrem și noi, și Dinescu și eu vrem să prindem vârsta. Spun eu, dacă se poate. Se poate? Da. Sunt octogenar și am 88 de ani. Mulți înainte. Și sunt născut în 2 aprilie 1915. Și mi-a plăcut muzica. De când eram de 2-3 ani, pentru că tatăl meu, Dumnezeu să-l odihnească, Dumitru, era contabil la poștă pe Calea Victoriei. Era și noi tot pe Calea Victoriei suntem. Aici era. Da. Calea Victoriei, da. Nu? După Elisabeta, pe Calea Victoriei, mai în jos. Uitați poșta aici. Poșta aici. Era poșta. Nu e asta poșta cu... Se vede de aici. Da, probabil. Păi asta e. Noi suntem pe Calea Victoriei. Ascult. Și el a studiat studiile de conducător de astea în Elveția. Bunicii mei au fost foarte bogați. Eu nu i-am apucat. Foarte bogați. Și tatălui meu, Dumnezeu să-l odihnească, îi plăcea foarte mult muzica. Deși a făcut contabilitatea și era șef, când venea acasă de la masă, punea mâna pe vioară și cânta un pic. E, mie îmi făcea o bucurie. El contabil avea vioară? Păi da. Dom'le, contabilii pe vremea să... aia erau mai... Era contabil și a plăcut muzica. Și bunicii, v-am spus, erau foarte bogați. Și l-a pus să studieze contabilitatea la Geneva. Și bunica mamei mele tot așa a studiat pe undeva. Și plăcea România, muzica. Și când auzeam, eram 2-3 ani acolo, și când auzeam o romanță, ceva așa, mă zbârcoleam de bucurie. E, când am mai împrimit niște anișori, nu prea mulți, așa, școala primară, câțiva ani, 13 ani, 12 ani, mi-a luat o vioară să învăț un pic vioară. Mi-a plăcut. Porma am luat mandolină, care are același acordaj, doar că mandolina sunt firele de sârmă, metalic. Dar cea mai mare bucurie și cea mai mare plăcere, văd că dânsul e cam supărat. Nu, e supărat... Nu pe dumneavoastră, sunt supărați pe ăștia care conduc România, nu pe dumneavoastră. Că asta e altă. Nu. Așa. Deci știu că dumneavoastră nu faceți politică, dar gata, am trece, mi-a trecut. Da. Deci muzica e secretul longevității? Cel mai mult mi-a plăcut când un prieten al părinților cânta din gură și s-a acompaniat cu chitara. Vai, m-am zbucurit de bucurie când am văzut chestia asta. În fine, au mai trecut niște anișori și aveam acolo unde dormeam, un dormitor, că eu sunt născut pe acolo, pe la Popanan, pe acolo, o străduță mică. Da, da. Dar, domnul Dinescu, ce înseamnă pentru noastră Gică Pătrescu? Domnul, eu sincer să fiu, maestre, eu credeam că aveți 120 de ani, fiindcă ne-am obișnuit că Gică Pătrescu e... Și mama mare vă știa, e, zice, când era Gică Pătrescu, cânta... Deci ați îngropat multe generații de admiratori. Păi, dar n-am destul. Trebuie să mulțumesc Sfântului Dumnezeu, deci, poate cel mai mare doctor și prieten Dumnezeu. Da. Cum? E, ați cântat pe vremea lui Carol, nu? Al doilea. Da. Ați cântat pe vremea regelui Mihai, pe vremea lui Antonescu, pe vremea lui Gheorghiu Dej, pe vremea lui Ceaușescu.
ați cântat pe vremea lui Iliescu, al lui Constantinescu, din nou pe vremea lui Iliescu, da. Și pe mamarea lui Iliescu, cred că v-a cunoscut și mama mare, cele două mame ale președintelui. Da, nu? Foarte bine. Mi-a ajutat Dumnezeu să fiu sănătos, da. Pentru că prieteni foarte buni ai mei, de care trebuie să vorbesc, un doctor care iubește foarte mult muzica, bine, e și mult mai tânăr, da. Are 60 ceva de ani. Da, da, o tânără speranță, da. Dar iubește muzica, nu poate să suporte numai tobe și țipete. Da. Cum de altfel a spus și foarte mulți, că a fost tot cu tuniu acum vreo 2 ani și ceva pe aici. Mm-hmm. Și a luat, era Pleșul. Da, ministru. Era ministru, da, Andrei, da. Pleșu, da. Și a primit și a luat un interviu. Dar știți că Andrei Pleșu cântă romanțe extraordinar. Știați? Cine? Andrei Pleșu. Da. Filozoful. Păi cântă, el cântă romanțe, el. Cântă. Păi tocmai de asta i-a luat un interviu Tita Chiper, care pe urmă a trimis-o și la mine, să dea și mie un interviu. Și Pleșu, ăsta, când i-a luat interviu, ce părere că și la dumneavoastră în Italia au început manele, urlete, tobe. Și Pleșu a spus clar. Ce, doamnă, Chiper, aia nu știu dacă țin nu tine. Tita Chiper. A murit săraca. Mie ce muzica trebuie să-mi impresioneze sufletul și porbă picioarele. Așa că... Da. E clar că muzica dumneavoastră a fost ca un medicament, în fond, nu? Muzica asta de... Mi-a plăcut și mie muzica melodică. Da. Și să mai dau, asta că totuși tineretul poartă sceptrul. Mie îmi place și muzica americană. Tot timpul, maestre, trebuie să recunoașteți că și dumneavoastră ați fost malagambist în tinerețe, nu? Păi cum am fost cu malagamba în turneu? Ce înseamnă? Erau tineri ăștia cu pantalonii, nu știu ce, îmbrăcați... Da, evazați, pe vremea aia se spunea, ce-s cu ăștia, ce vor ăștia malagambiști ăștia, ziceau ăia bătrânii de dumneavoastră. Da, da, vine da. Ăsta, tinerelul ăsta de Gică Petrescu și ne învață pe noi cum să ne îmbrăcăm și nu știu ce. Deci întotdeauna generațiile... Dar ce dumneavoastră ați fost chiar așa fost revoluționar, vă îmbrăcați mai deosebit pe vremea aia? Bineînțeles. A fost malagambist, eu știu că... V-am luat un interviu în revista, mi-a plăcut cu voi. Am fost în turneu și am fost și în URSS-ul unde acum... Da. Avem onoarea să ducă președintele nostru să... E acolo deja. Acolo și rămâne, ci că a cerut azil politic în Rusia. Nu cred. Că glumesc. Iubește țara noastră. Glumesc, da. Iliescu e un om de mare suflet. Nu că mi-a dat mie această diplomă care mi-a făcut o onoare și o bucurie excepțională. Iubește țara românească. Și Bucureștiul nostru drag. Să ne trăiască, dar eu am scris un articol în Aspirina Săracului unde spuneam că mai bine îl decorați dumneavoastră pe el și ați fi fost dumneavoastră președintele României. Și societatea de consum, ascultați-mă, credeți că era potrivit un om totuși care avea altă mentalitate și mă rog, nimeni nu i-o contestă și nimeni nu... dar România capitalistă, cred eu, că ar fi trebuit să aibă un om care chiar iubește societatea de consum. Dumneavoastră aveți ideologia asta, dă-i cu șprițul până la ziua, de consumație. Asta e altceva. Așa. Altceva, dar păi nu era mai bine ca în România la ora asta să fie pline cârciumile, să cânte orchestre, să fie veselie, decât să ascultăm lozinci politice? Este. Ce fel de capitalism e ăsta, maestre, în care jumate din viața noastră ne-o petrecem discutând despre prețurile la alimente, despre dacă se schimbă sau nu se schimbă miniștrii, dacă mai funcționează... Nu mă bag în politică. Păi nu vă băgați, dar nu puteți să ignorăm chestia asta. Probabil că se vor schimba în bine. Că cine? Văd că și președintele pe care eu îl apreciez și dumneavoastră sunteți așa mai altfel, dar văd că el iubește și s-a luat un interviu și l-am ascultat. O oră a vorbit. Păi toți iubesc. Dacă și problemele care se întâmplă, e bine să fie benefice pentru țară și pentru poporul. Popor. Păi asta spunea și Ceaușescu. Păi, și, nu spunea și Ceaușescu. Nu, da, poporul, binele. Credeți că lozinii, ați fi putut candida să fiți la un dat un șef al statului noastră care știți atât de bine România? Nu v-ați fi băgat. Păi am un film care l-am făcut acum 60 de ani, cu Iulian Mihu. Vă știți? Da, mare regizor. Mare. Da. Muzica e viața mea. E, iată, asta mi-a plăcut. Nu era mai bine România să se cânte, să fie veselie? Păi să cânte. Muzica, nu altceva. Să cântă.
Păi uite că păi da, ați mai, unde ați mai văzut dumneavoastră din la cei 120 de ani capitalism făcut de activiști de partid? Mai a existat această formulă? Nu mă pricep. Păi nu era mai bine să fie făcut de negustori, de oameni care știu... Păi da, sunt foarte mulți negustori da? Care fac și nu știu dacă le fac bine. Maestre, unde vă simțiți dumneavoastră mai bine? În capitalism sau în comunism? Unde a fost, să spunem, mai bine pentru... Eu m-am simțit bine în țara românească și în București. Eram căsătorit cu Cezarina, Dumnezeu să o odihnească, că pe lângă conservator a făcut și medicina. Și am călătorit cu ea peste mări și țări. Și era conducerea a... De partid? Nu. Conducerea de facere de contracte. Și de astea. Așa. Era ăsta, oficiu de spectacole. Și director e unul care trăiește și mă rog pentru sănătatea lui, Grigore Daia, care a făcut sute de concerte și asta pe lângă țară, peste țări și mer. Și cum Cezarina, Dumnezeu suerte, care a făcut și conservatorul și medicina, avea voce superbă, cânta din gură și îi plăcea să cânte. Da. Și mergea cu bine și cânta. Și ca să vedeți cum era și ea, că și-a găsit o colegă în Canada, unde am fost de câteva ori. Ea avea puține palpitații și avea două specialități de medicină. Oftalmologie și mai avea o specialitate care lucrează în mâna dreaptă a chirurgului. În timp ce chirurgul operează, e o doctoriță sau un doctor care spune cât e pulsul, cât e temperatura, un cât asistent. E tensiunea. Da, deci vechi, mâna dreaptă. Așa. Da. Și a spus Cezare, nu ai puține palpitații. Rămâi în Canada, la Montreal, ai $2,000 prima lună și după 6 luni... Eu eram bătrân, aveam vreo 30 ceva de ani. Eram cerut, aveam succes. Nu. Dacă e să mor, să avea mor în țara mea. Că vă iubea și aici a murit. București. Asta fiindcă vă iubea pe dumneavoastră, nu fiindcă iubea țara, adică nu fiindcă iubea era regi. Sigur, dar nu păi era... Da, țara sau pe dumneavoastră? Păi și, și iubea și pe mine și țara. E, dacă aveam președinte pe Gică Petrescu, în loc să auzim discursuri politice și vă auzeam seara de seară cântând, nu erau oamenii mai veseli? Nu mai băgați ideologie pe dedesubt, mineriade, nu mai aveam decât... Dar l-ați văzut cum întinerește cu încă vreo 30 de ani când începe să cânte? Da, și ce e mai interesant, pe apă. Da. Eu nici când beau vin nu sunt atât de vesel ca matare. Eu am citit un interviu pe care l-ați dat și știți ce a spus? Zice, dumne, atâtea mai am de făcut, stați liniștiți, zice că mai am multe de făcut. Ce mai vreți să faceți? Zice, nu mă grăbesc să merg la acolo unde e Cezarina, pentru că simt că mai am multe de făcut pe aici. Ce planuri mai aveți? Spuneți că în 2050... N-am niciun plan. Mă rog în fiecare seară, înainte de a mă culca, mă rog dimineața la Sfântul Dumnezeu și cel mai mare doctor e Dumnezeu. Și m-a ajutat. M-a ajutat. Mai pot cânta. Dar este bătrânețea, că mulți spun așa, i-am auzit pe foarte mult, zice, bătrânețea, zice, straie grele, e grea bătrânețea pentru dumneavoastră? Da, vă apasă, aveți tare, probleme? Sunt tare bolnavi. Uite, am avut norocul să fiu internat când am avut chinionul salunic la Colentina, unde prietenii dragi, drăgulești, cum a spus doctorii, mi-au controlat acolo ce se întâmplă. Nu era. Era puțin așa și pe omul dar cum e grea bătrânețea? Că sigur și eu dacă îmi rup piciorul și eu am aceleași probleme ca și dumneavoastră, dar cum e grea mi-a bătrânețea? Mi-a plăcut muzica și am fost foarte încântat când Ioana Bogdan m-a trimis și am făcut cu Eugenia Vodă, ați auzit de ea? Sigur, o realizatoare de mare calitate. Am și văzut fost... emisiunea pe care a făcut-o cu dumneavoastră. Da, am fost la masă așa și am cântat cântece din astea, foarte multe de aici. Și era încântată lumea și am fost și bine onorat și totul a fost bine. Și am auzit, dar am avut telefoane, că s-a dat pe TVR internațional de câteva ori, și am primit telefoane din Italia, din Franța, tare splendid, domnule, ce goci, să fii cu tare. Și asta mi-a dat plăcere.
De ce îl iubește lumea chiar așa, lumea? Chiar așa, după 90 de ani iubit într-una? Nu, îl iubește că are mesajul ăsta al cântecului direct. Și cântecul de pahar care e etern. Dar și cum i-au ieșit cântecele astea? Fiindcă a și mai e viața? Ceva, cred că un artist adevărat este ca un adolescent perpetu, așa. Deci bătrânețea e numai aparentă, numai, cum să spun, la ambalaj. Ambalajul. Fond, organismul omului e un soi de ambalaj. Normal, nu? Ca normal. Un lucru banal, eu o să mă duc tot la Belu. Dar da, dar în vizită, Dumnezeu, nu. O să vă duceți la Belu, dar în vizită pământ, la alții. Să mai asta cânt încă. Pe cum? Mai cântăm ce mai să mai cântăm ceva? Mi-a telefonat acum unul care e doamna Genar. Are peste 90. Mai bătrior, ca mine, că o câțiva. Da. Domnul Dinescu, am făcut socoteala. N-avem împreună cât mai este. Tomai, mai, da. În fine. N-o o să mai insistăm. Spunea un artist, bine că ne-am cunoscut în timpul vieții noastre și nu în timpul vieții altora. Deci, ne mai vedem peste 50 de ani, maestre, tot aici. Tot aici face bună, tot pe calea Victoriei. Da. Vă mulțumesc mult.